Bună ziua tuturor! Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice vă salută și vă mulțumește că ați ales să fiți alături de noi astăzi. Numele meu este Cătălin Ion. Sunt prodecan al facultății și voi fi în minutele următoare gazda întâlnirii cu voi. O întâlnire în care ne propunem să ne cunoaștem. Noi vrem să vă cunoaștem pe voi și credem că și voi vreți să ne cunoașteți pe noi. Prima întrebare este: cine sunteți voi? Da, cine sunteți voi, cei din spatele ecranului, cei care stați cu emoție și ne urmăriți în acest moment? Probabil că sunteți siguri că reprezentați pentru noi o necunoscută. Vă înșelați. Noi vă știm. Suntem convinși că sunteți fie absolvenți deja de liceu sau fie veți fi în curând. Și când zicem în curând, ne referim la iulie 2021. Cu siguranță sunteți tineri care vreți să vă decideți viitorul. Sunteți tineri care vreți, în anii următori, să faceți nu doar o facultate, ci să vă dezvoltați. Și de aceea vreți să știți clar ce vă așteaptă în acești ani următori. Doar că nu prea sunteți siguri. Și atunci ați ales să vă informați, ați ales să fiți alături de noi astăzi și pentru asta, încă o dată, noi vă mulțumim. Prima întrebare pe care vă adresați este: ce câștigați dacă participați astăzi alături de noi la această întâlnire? Răspunsul, zic eu, că este unul simplu. Este timpul acum să vă informați, pentru că în curând veți fi puși în fața unei decizii importante, aceea de a vă creiona viitorul. Sunteți atrași de Universitatea Politehnică București, universitatea cea mai importantă a României, dar oferta ei educațională, știm, este una bogată. Multe facultăți și mai multe specializări. Și atunci vă întrebați: cum reușesc să mă hotărăsc? Cum aleg? Cu cine pot să stau de vorbă? Și mai ales, are cineva timp pentru voi și pentru întrebările voastre? Greu. Problema timpului și a răbdării într-o lume dinamică a anului 2021, sigur, vă face să fiți de multe ori singuri în fața acestei decizii. Până astăzi, poate nu ați auzit despre noi și atunci vrem să ne cunoaștem. Noi suntem acum, aici, alături de voi, pentru că vrem să dialogăm cu voi. Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice consideră că un răspuns oferit unui tânăr la momentul potrivit ajută. Îl ajută și, de ce nu, îi schimbă destinul. Cât de grea este alegerea în fața căreia voi vă aflați? Cu siguranță foarte grea. Aveți senzația că trebuie să alegeți în același timp o universitate, o facultate, de ce nu chiar o carieră sau măcar o specializare, toate în aceeași decizie. Dar hai să fim corecți. Mintea voastră zboară mult mai departe de atât. Vă gândiți la un job, la acel job pe care îl veți avea după finalul facultății. Vă gândiți la șansele pe care le veți avea după terminarea facultății, la diversitatea lor, pentru că diversitate înseamnă șanse de evoluție, șanse de mai bine. Și hai să recunoaștem, gândim și pragmatic, cu siguranță ne gândim și la salariu. Deci, prin urmare, alegerea în fața căreia voi vă aflați acum nu se reduce doar la universitate, facultate, carieră sau specializare. Este mai mult decât atât. Probabil că deseori ați auzit: ești tânăr, ești plin de speranță, revină cu picioarele pe pământ. Noi credem că este normal să fiți plini de speranță. E normal să vreți și să simțiți că puteți zbura, pentru că sunteți la vârsta potrivită. Dacă nu acum, atunci când? Cu siguranță vi se pare că lumea este prea mică pentru visele voastre. Ceea ce nu este normal este că foarte puțini în această perioadă vă ascultă. Puțini vă îndrumă în alegerea unei facultăți. Puțini au timp, puțini au disponibilitatea să vă înțeleagă.
Într-un cuvânt, puțin vă ajută cu adevărat în aceste luni. Ce vă putem promite noi? Păi, în primul rând, vă putem promite o educație în stil nou. Propunem studenților facultății noastre un parteneriat pe parcursul anilor de facultate. Un parteneriat între viitorii studenți, profesori, decanat și secretariat, parteneriat care să ne conducă pe toți la o versiune mai bună a noastră. Așa cum îmi place mie să spun, la versiunea noastră 2.0. De asemenea, educația aceasta în stil nou presupune în Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice nu doar școală. Anii de facultate nu trebuie să însemne doar școală. Trebuie să însemne și tinerețe. Iar tinerețea înseamnă distracție, înseamnă implicare, înseamnă voluntariat, sărbătoare, voie bună, sport, pasiuni pe care le dezvolți în acești ani, provocări, într-un cuvânt, tot ce este nou și tineresc. De asemenea, noi vă putem propune, vă putem promite o infrastructură educațională modernă, infrastructura facultății noastre și a Universității Politehnica din București. Vă putem promite laboratoare moderne, un corp didactic tânăr și dinamic, platforme online complexe, dezvoltate și aduse la un nivel excelent în ultimii ani, o rețea de internet performantă atât în cadrul facultății, cât și în cadrul căminului facultății, o bază sportivă modernă, așa cum spuneam, un cămin propriu pentru cei care au nevoie și nu în ultimul rând, mobilități Erasmus și nu numai, în cadrul partenerilor noștri europeni. De asemenea, credem noi că facultatea noastră este spațiul perfect pentru dezvoltarea voastră personală. În anii facultății trebuie să vă dezvoltați atât intelectual cât și personal, pentru o lume a viitorului. Da, ați auzit bine, pentru o lume a viitorului, pentru că după cei 4 ani de facultate veți intra într-o lume a viitorului, într-o lume care probabil va fi semnificativ diferită față de cea în care trăim astăzi. De asemenea, vă promitem că în anii facultății, profesorii vor fi mai mult decât atât. Nu vor fi doar simpli dascăli, vor fi mentori, vor fi îndrumători și sfătuitori în orice moment. Te întrebi cum poți să devii student la ISB în 2021? Păi simplu. Universitatea Politehnică București organizează anul acesta, ca și în anii precedenți, concursul de admitere 2021. Hai să ne aruncăm o privire și să vedem ce știm în momentul ăsta despre admiterea 2021. Sesiunea numărul 1, intitulată Admitere anticipată, este un concurs de dosare, desfășurat în perioada 29 martie-22 iunie 2021. Da, ai auzit bine. 3 luni de admitere anticipată. O sesiune care este noutatea anului 2021. Există și sesiunea clasică, sesiunea a doua. Admitere pe bază de concurs, proba scrisă având loc pe 19 iulie 2021. Admiterea 2021 are foarte multe noutăți și atunci, în cadrul webinarului nostru Admitere Licență 2021, vă propunem să punem sub lupă procedura aceasta de admitere. Webinarul, la care, evident, sunteți invitați și voi, îl veți găsi pe platforma noastră la finalul întâlnirii. Vă vom oferi cadou link-ul către această întâlnire. Vă așteptăm. Poate vă întrebați de ce e nevoie de o întâlnire specială în care să prezentăm admiterea 2021. Păi, v-aș răspunde cu o glumă care este pe jumătate reală.
într-o discuție pe care o aveam cu o doamnă dirigintă de curând, de clasa 12-a, îmi spunea așa: domnule profesor, metodologia dumneavoastră de admitere 2021 în Politehnică are 86 de pagini. Dacă elevul citește această metodologie, puteți să-l declarați admis. Noi vă invităm la webinarul nostru legat de admiterea licență 2021 să analizăm pe scurt, concret, dar extrem de punctat, tot ce înseamnă noutate, tot ce înseamnă important în procesul de admitere 2021 Universitatea Politehnică București și automat Facultatea noastră de Inginerie a Sistemelor Biotehnice. Vrem să înțelegem cât de rău doare decizia asta despre care tot vorbim. Ne-am jucat cu un cuvânt, da? Dar până la urmă trebuie să înțelegem care sunt simptomele, care sunt stările prin care treceți în această perioadă, ca să vă putem da niște sfaturi adecvate ideilor voastre. Și atunci, normal că ne întrebăm, ați adormit vreodată seara gândindu-vă ce veți face în continuare? Ce decizie veți lua? De asemenea, vă gândiți să dați la o facultate doar pentru că zic părinții sau lumea din jurul tău? Nu cred că este tocmai în regulă treaba asta. Știți ce vă doriți? Știți ce vă place? Știți cât de importante sunt aceste aspecte pentru voi? Răspunsurile la toate aceste probleme ne-ar ajuta să vedem cum gândiți. Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice vă oferă în anul 2021 4 domenii cu 4 specializări. Haideți să ne aruncăm o privire asupra ofertei noastre educaționale 2021. Domeniile de studiu pe care le găsiți în Ingineria Sistemelor Biotehnice sunt inginerie mecanică, ingineria mediului, mecatronică și robotică și ingineria produselor alimentare. Fiecare dintre aceste domenii de studiu vin în 2021 spre voi cu câte o specializare. Ingineria mediului oferă specializarea informatică aplicată în ingineria mediului cu 50 de locuri la buget. Ingineria mecanică vine spre voi cu specializarea mașini și instalații pentru agricultură și industrie alimentară, specializare care în 2021 are 30 de locuri la buget. Mecatronica sistemelor biotehnice este cea mai nouă specializare a facultății noastre. O specializare cu 3 ani de istorie, o specializare tânără, dar o specializare la care oferim 30 de locuri la buget. Și nu în ultimul rând, ingineria produselor alimentare, specializarea domeniului ingineria produselor alimentare, care vă oferă de asemenea 40 de locuri la buget. În total, facultatea noastră pune la bătaie în anul 2021 150 de locuri la licență la buget. Haideți să mergem mai departe. Haideți să vorbim câte ceva despre specializările noastre. M-am gândit, cred că mai bine îi lăsăm pe studenții noștri să se prezinte și să ne prezinte, pentru că ei sunt exemplu viu, exemplu pe care ne dorim și voi să-l urmați în anul acesta. Deci, să-i dăm drumul. Studenții noștri au cuvântul.
Problemele de mediu sunt și vor fi în anii următori de mare actualitate, iar Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice este locul potrivit pentru a defini o viitoare carieră în acest domeniu. Sunt o persoană plină de inițiativă, iar aici am găsit locul perfect pentru a fi cine sunt și pentru a mă dezvolta din toate punctele de vedere. Mă numesc Chiara Săzeanu și sunt studentă în anul 2 la specializarea informatică aplicată în ingineria mediului. Deși am terminat un liceu uman, am acceptat provocarea Politehnicii, deoarece am vrut să demonstrez faptul că ideile de genul de ce ai venit la Poli dacă ai terminat liceu uman sunt doar niște idei preconcepute. Salut! Numele meu este Soare Radu și sunt student anul 2 la domeniul Ingineria Mecanică, specializarea mașini și instalații pentru agricultură și industrie alimentară. Când am decis să aleg această specializare, pentru mine au contat enorm oportunitățile de angajare de la terminarea studiilor. În final, cred că toți dorim asta, șanse multe și diversificate pe piața muncii la finalizarea studiilor. Salut, sunt Alexandru Ronan, student anul 3 în cadrul specializarea în facultății noastre, Mecatronica Sistemelor Biotehnice. Anul trecut am acceptat o provocare destul de importantă, să-mi îmbin pasiunea pentru programare cu ingineria mecanică și electronică pentru a crea mașini și instalații cu funcționare autonomă și automată. În zilele noastre auzi peste tot, pe la televizor, despre inteligența artificială, așa că te invităm alături de noi să învățăm împreună despre ea. Meu este foto Elena Anastasia și mereu am căutat să devin cea mai bună versiune a persoanei pe care o văd în oglindă. Am ales atletismul, deoarece nu este un sport ușor și când ceva nu este ușor, te provoacă să te autodepășești. Același principiu l-am adoptat și în alegerea facultății. Am ales o facultate care să mă forțeze să ies din zona mea de confort, o facultate care să contribuie semnificativ la ceea ce vreau eu să devin. Am ales specializarea în ingineria produselor alimentare și nu regretam. Sperăm că prezentarea făcută de studenții noștri v-a plăcut. Dacă vreți mai multe informații despre cele 4 specializări ale facultății noastre, sunteți invitați la un webinar special de prezentare a fiecărei specializări în parte. Vor fi acolo profesori, studenți, dar și colaboratori care vor putea să răspundă întrebărilor, curiozităților voastre legate de fiecare specializare în parte. Evident, vă așteptăm cu mare plăcere și la acea întâlnire. Mergem mai departe cu prezentarea noastră și vrem să vă oferim câteva idei care să vă fie utile pentru a lua o decizie cât mai bună pentru voi. Primul sfat pe care vi-l oferim este acela de a căuta nu doar o facultate, ci un loc în care să căpătați, pe lângă educație, o mentalitate modernă. Să căpătați adaptabilitate și perseverență lumii în care veți trăi. Dar, în același timp, să vă obișnuiți cu formarea voastră continuă. Această noțiune de formare continuă, până acum 10-15 ani, era caracteristica, dacă vreți, doar a unor domenii, gen medicină, învățământ, cercetare. Astăzi, lumea se transformă în mod continuu și mai ales se transformă cu o viteză foarte mare. Și indiferent de mediul în care veți lucra, veți avea de-a face cu această formare continuă.
Tot acest pachet de care vorbim, zicem noi că vă va oferi la finalul facultății cea mai bună versiune a voastră, versiune cu care să ieșiți pe piața forței de muncă. Studenția, așa cum spuneam mai devreme, înseamnă de fapt tinerețe, iar tinerețea înseamnă voie bună, entuziasm, distracție, inițiativă, implicare. Voi trebuie să căutați un loc în care găsiți toate aceste lucruri, un loc în care să vă bucurați de ani de studenție. Cum îmi aleg viitorul? Mă duc la o facultate pentru că îmi spune cineva sau pentru că doi colegi de clasă merg acolo? În niciun caz. Trebuie să aleg ceea ce îmi doresc, trebuie să aleg ceea ce îmi place și în final trebuie să fac ceea ce vreau eu. Ăsta este unul dintre cele mai importante aspecte pe care trebuie să le aveți în vedere în această perioadă. De asemenea, trebuie să aveți curajul să fiți diferiți. Nu trebuie să facem ce face toată lumea. Cu siguranță auziți în perioada asta că mulți dintre noi ne-am transformat în niște roboței. Ne comportăm la fel, vorbim la fel, ne îmbrăcăm la fel. Important este însă să avem curajul să fim și diferiți, pentru că această virtute de a fi diferit față de ceilalți de lângă noi ne va oferi la finalul facultății, în momentul în care vom intra pe piața forței de muncă, un atu important. Nu în ultimul rând, vrem să fiți conștienți că peste 4 ani veți trăi într-o lume deschisă. O lume deschisă care deja există astăzi. O lume plină de oportunități atât aici în România, cât și peste hotare. Și atunci trebuie să vă gândiți încă de pe acum serios dacă specializările pe care noi vi le oferim vă acordă diversitate în opțiunile de angajare. Da, ați auzit bine, diversitate. Pentru că diversitatea înseamnă posibilitatea unei evoluții în carieră. Evoluție care vă duce întotdeauna către o remunerare mai bună, către un salariu mai bun și, de ce nu, către o mobilitate. Pentru că toți dintre noi ne dorim astăzi să fim aici și poate mâine într-un alt loc. Vă prezentăm câteva dintre firmele noastre partenere. Partenere atât în procesul de practică pe care îl desfășurați în anii facultății, dar partenere și pe partea de angajabilitate. Da, despre asta vorbeam mai devreme, despre diversitate, despre oportunități de angajare. Care este propunerea noastră? Păi, în primul rând, vă propunem ca împreună să dăm uitării modalitatea veche de a face învățământ. Personal aud de ani și ani de zile oameni care se plâng de același lucru, de faptul că învățământul românesc este un învățământ învechit. Noi asta vă propunem. Vă propunem o relație de parteneriat în care niciodată să nu vorbim despre tabere diferite. Trebuie să fim conștienți din prima zi că suntem în aceeași barcă și trebuie să ne dezvoltăm relația noastră pe bază de respect reciproc și de comunicare permanentă. Noi vă propunem de asemenea o școală modernă, adaptată cerinței de pe piața forței de muncă. Școala trebuie să urmărească în permanență dinamica societății, iar dialogul cu angajatorii trebuie să fie principala noastră preocupare. Nu în ultimul rând, ne dorim ca profesorii din facultatea noastră să reprezinte în viața voastră mai mult decât atât, mai mult decât sunteți voi obișnuiți. Mie îmi place să spun deseori că menirea unui dascăl este aceea de a lăsa o amprentă în formarea voastră ca oameni. Peste ani nu o să vă aduceți aminte de orice profesor,
dar vă veți aduce aminte de acel profesor care v-a marcat existența. V-a marcat existența cu un cuvânt, cu o idee, cu un sfat sau, de ce nu, cu un curs pe care l-a predat. Profesorul trebuie să vă fie mentor, trebuie să vă fie însă în același timp model, îndrumător, sfătuitor și, de ce nu, să vă ofere ajutor atunci când aveți nevoie de acest ajutor. În finalul acestei întâlniri, vă oferim datele noastre de contact. Dacă vreți să ne contactați, dacă vreți să dialogăm, ne puteți lăsa întrebări pe chatul acestei întâlniri, dar ne puteți găsi și pe site-ul facultății isb.pub.ro. Ne puteți trimite întrebări pe adresa de mail secretariat_isb@upb.ro. Ne puteți găsi la numărul de telefon de pe ecran. De asemenea, ne găsiți și în mediul online pe Facebook, pe pagina oficială isb.pub.ro sau ne puteți adăuga în lista voastră de prieteni cu profilul facultatea.isb. Am creat pentru voi anul acesta și un grup, Ingineria Sistemelor Biotehnice Admitere 2021. Un grup care are ca obiectiv dialogul pe tema admiterii din acest an. Dacă vreți să cunoașteți mai bine facultatea, vă așteptăm oricând alături de noi. Dacă sunteți prea departe, puteți accesa oricând turvirtual.upb.ro și, intrând pe categoria Facultatea Ingineria Sistemelor Biotehnice, veți face un tur virtual prin toate laboratoarele facultății noastre. Nouă nu ne rămâne decât să vă așteptăm alături de noi, în familia ISB, cât mai curând. Nu aș vrea să închei această întâlnire fără să vă răspund la câteva întrebări, pentru că am observat pe parcursul întâlnirii cum mulți dintre voi au avut anumite nedumeriri, anumite curiozități legate de lucruri pe care noi le-am prezentat aici. Și cred că nu ar fi corect, fair play, să încheiem această întâlnire fără posibilitatea de a răspunde măcar câtorva întrebări primite. Și atunci, haideți să trecem la treabă. Așa cum am propus, haideți rapid să răspundem la câteva întrebări primite în ultimile minute pe parcursul prezentării noastre. O să aleg la întâmplare câteva dintre curiozitățile voastre. Prima întrebare, Cristina din Buzău ne-o adresează, îmi spune la ce v-ați referit atunci când ați spus diversitatea unor opțiuni de angajare. Cristina, diversitatea aceasta a opțiunilor de angajare are diverse aspecte. Ne referim la domeniul de angajabilitate pe care îl poți accesa după terminarea facultății, la oferta domeniului în care vei termina, dar și la diversitatea din punct de vedere, dacă vrei, geografic. Pentru că astăzi ne dorim, atunci când vorbim de angajabilitate, să putem să ne angajăm unii dintre noi în marile orașe, altele în zonele din care provenim, alții visăm să mergem peste hotare. Da? Deci diversitatea aceasta, care până la urmă la ce contează? Diversitatea aceasta îți oferă șansa să evoluezi, să fii din ce în ce mai bine din toate punctele de vedere. Și atunci diversitatea aceasta, da, este importantă. O specializare care îți oferă diversitate de angajabilitate este o șansă în plus, până la urmă, la o viață mai bună. Alexandru din Argeș ne întreabă cât de grea este Politehnica. Zâmbesc pentru că este o întrebare clasică. Este o întrebare pe care o primesc și eu personal atunci când în viața mea mă intersectez cu diverse cunoștințe. Întotdeauna aud același lucru. Politehnica este grea. Îmi place să fiu cinstit și corect cu voi și atunci am să vă spun așa. Politehnica nu este o universitate ușoară, dar nu este, dragilor, niciun bau-bau.
să nu aveți senzația că cei care acum, într-o lună, vor absolvi Universitatea Politehnică și facultatea noastră, au trecut neapărat prin niște chinuri îngrozitoare. Nu. Politehnica este astăzi, în 2021, și Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice, o facultate cu un nivel mediu de dificultate. Dar până la urmă, lucrurile importante în viață nici nu poți să le obții ușor. Nu poți să treci fără niciun fel de grijă și la final să te mândrești că ai terminat o facultate care îți oferă, apropo de prima întrebare, o diversitate în opțiunile de angajare, îți oferă o valoare ție personal. Și atunci, da, pot să spun că Politehnica nu este o facultate nici pe departe, o universitate imposibil de terminat. Important este să vrei. Și atunci când există voință, cu siguranță există și putință. O altă întrebare vine de la Andreea din Ploiești. Andreea ne întreabă așa: urmează să termin un liceu cu profil uman, am vreo șansă să termin o facultate ca Ingineria Sistemelor Biotehnice, o universitate ca Politehnica? Andreea, răspunsul meu este cu siguranță da. Poți să termini. Facultatea de Inginerie a Sistemelor Biotehnice sprijină logistic și din toate punctele de vedere, inclusiv elevi care provin, așa cum spui tu, de la uman. În cadrul anului 1 de licență desfășurăm un proiect ROSE de sprijin împotriva abandonului școlar. Acest proiect presupune practic ore suplimentare gratuite pe care studenții noștri, dacă doresc, le pot face la toate materiile de cultură generală inginerească. Materii pe care le întâlnești, indiferent de facultatea pe care o urmezi în Politehnică, în anul 1. Mă referim aici la matematică, algebră, analiză, fizică, programare și așa mai departe. Pe de altă parte, întotdeauna am spus că cel mai bun răspuns la o întrebare ca a ta este un exemplu. Și exemplul este una dintre studentele pe care le-ai văzut în prezentarea noastră de mai devreme. Vorbesc de Sânziana Hera, anul 2 la Ingineria Mediului. Ea este o studentă care provine de la o specializare de la profilul uman al unui liceu din capitală. Ea nu este un exemplu oarecare. Ea nu numai că reușește să meargă mai departe și este acum în sesiunea finală a anului 2, urmând ca din toamnă să treacă în anul 3 de licență. Ea este mai mult decât atât. Ea ne-a arătat chiar nouă că se poate. În octombrie anul trecut, anul acesta universitar, ea a fost una dintre candidatele care a reușit să obțină o bursă de excelență în cadrul facultății noastre, bursă de excelență care presupune o medie de peste 9,50, dar și alte activități extracurriculare. Deci răspunsul final este da, se poate. Dan din București mă întreabă de când putem pleca în mobilități de tip Erasmus și ce părere am personal despre aceste tipuri de mobilități. Dan, răspunsul la prima întrebare este anul 2, semestrul 1. Deci, programul Erasmus, programul european de mobilități, îți permite să pleci la universități partenere ale facultății pe care o urmezi, începând cu anul 2 de licență. Ce părere am personal despre aceste mobilități? Le încurajez. Fără doar și poate, aceste mobilități, fie că sunt ele de studiu, fie că sunt de plasament, de practică, în anul 3 de licență, sunt șanse oferite tinerilor, șanse de a cunoaște nu numai universități din spațiul european, nu numai sisteme de învățământ din spațiul european, dar până la urmă și alte culturi. Este foarte important, apropo de ceea ce vorbeam mai devreme, și anume de lumea aceea a viitorului în care voi veți lucra, veți trăi, este foarte important să vă lărgiți orizontul.
și să fiți pregătiți oricând să puteți lua o decizie bună pentru voi, pentru viitoarele voastre familii și uneori aceste decizii presupun să plecați chiar și în altă țară. Da? Iar mobilitățile Erasmus sunt o șansă să vă pregătiți din foarte multe puncte de vedere pentru astfel de pași. Bună ziua! Numele meu este Andrei. Până astăzi nu am auzit despre facultatea dumneavoastră și am o curiozitate. Ia să vedem, Andrei. Sunteți o facultate de tradiție în Politehnică? Vă întreb asta deoarece specializările propuse de dumneavoastră în 2021 mi se pare extrem de atractive. Îți mulțumim, Andrei. Întotdeauna un compliment ca și o critică ne obligă și mai mult față de voi. Mă întreb dacă suntem o facultate de tradiție în Politehnică, probabil pentru că nu ne-am cunoscut până astăzi. Ce pot să-ți spun? Anul următor, în 2022, vom sărbători 60 de ani de tradiție, de istorie, de existența facultății noastre. Deci, dacă pentru tine 60 de ani reprezintă o facultate de tradiție, înseamnă că da, suntem o facultate de tradiție și eu nu pot să sper decât că mulți dintre cei care sunteți astăzi prezenți aici veți fi alături de noi în 2022 la sărbătorirea celor 60 de ani. Alina din Câmpina mă întreabă care este cea mai căutată specializare a facultății, dumneavoastră ce recomandați unui absolvent de liceu. Alina, întrebarea ta are o capcană pentru mine și o să încerc să nu cad în această capcană. Ce recomand eu unui absolvent de liceu? Ca să poți să recomanzi, trebuie să cunoști omul. Să cunoști omul de dincolo de ecran. Să-i cunoști hobby-urile, să-i cunoști înclinațiile, să-l cunoști din foarte multe puncte de vedere. Și atunci eu caut să evit astfel de recomandări. Ce-ți recomand eu ție sau altui coleg? Eu vă recomand întotdeauna un singur lucru. Ceea ce le-am spus și în 17 ani de carieră universitară tuturor studenților cu care am lucrat. Și îți mărturisesc că cu siguranță am depășit 10.000 de studenți în 17 ani de carieră, 10.000 de studenți de la aproape toate facultățile din Politehnică. Întotdeauna le-am spus așa, este important să faceți ceea ce vă doriți, ceea ce vă place. Nu odată, dialogând cu studenții mei, am primit răspunsuri de genul: domn profesor, și îmi recomandați să renunț la facultate că mie nu-mi place. Și atunci eu le-am răspuns din nou respectivilor studenți, indiferent că erau de la automatică și calculatoare, de la energetică, de la orice facultate a Politehnicii, le spuneam: nu, eu niciodată nu pot să-ți recomand să faci un astfel de pas. Pasul acesta trebuie să-l faci tu singur. Eu îți recomand doar să te gândești bine la ceea ce îți place, la ceea ce îți dorești și asta să faci și cu facultatea, dar și în viață. Care este cea mai căutată specializare a facultății? E greu de spus. Dacă vorbim de absolvenți cu înclinație către programare, pentru că voi sunteți o generație a calculatorului, cu siguranță sunteți atrași de mecatronică și robotică, cu siguranță sunteți atrași de informatică aplicată în ingineria mediului. Mai ales că ingineria mediului, cuvântul mediu îl auziți astăzi peste tot. Nu deschideți 2 pagini de internet sau nu deschideți un buletin de știri la televizor fără să auziți de problemele de mediu. Dacă aveți înclinație către partea de chimie, atunci cu siguranță vă îndreptați către ingineria produselor alimentare. Băieții de obicei sunt atrași de ingineria mecanică, de mașini și instalații în agricultură și în industria alimentară. De ce? Pentru că este o specializare care îți oferă un domeniu extrem de larg de angajabilitate,
un domeniu cu multiple oferte în momentul de față, dar un domeniu care se mulează mai bine pe studenți și mai puțin poate pe studente. De ce? Pentru că este un domeniu mai dur, un domeniu care presupune angajabilitate la firme cu mobilitate, cu deplasări în țară. Astăzi ești aici, mâine ești într-un alt loc. Și atunci, ca să-ți răspund la întrebarea care este cea mai căutată specializare, cam toate. Cam toate, funcție de ceea ce tu sau altul își dorește, funcție de ceea ce vă place vouă. Ultima întrebare, și cu asta încheiem, vine de la Ovidiu din Râmnicu Vâlcea. Cum sunt condițiile în căminul dumneavoastră? Ovidiu, sunt responsabil din partea conducerii facultății de ceea ce înseamnă viața în cămin. Căminul nostru, în care asigurăm tuturor studenților care își doresc și care au nevoie de cazare locuri, este un cămin, din punctul meu de vedere, decent. Eu am insistat întotdeauna și voi insista pe curățenie. Asta mi se pare condiția absolut necesară atunci când vorbim despre un cămin. Despre igienă, despre curățenie. Sunt importante și alte aspecte, da? De fiecare dată copiii își doresc o rețea de internet bună și putem să asigurăm asta cu ajutorul Politehnicii, evident. Încercăm să oferim și alte facilități. În ultimul an am renovat sălile de lectură de la fiecare etaj, acolo unde puteți să vă lucrați proiecte, teme împreună cu colegii voștri. Am inaugurat o cameră cu mașini de spălat profesionale, acolo unde studenții pot să-și spele hainele, da? Poate unora li se par pași mici, însă sunt pași către normalitate, sunt pași pe care eu îi văd absolut necesari în anul 2021. Despre viața de cămin nu prea pot să spun, pentru că eu nu am stat în cămin în timpul facultății. Dar pot să spun ceea ce știu de la studenți. Și anume că întotdeauna aud același lucru. Viața de cămin nu se compară cu nimic altceva. Viața de cămin este tumultoasă, viața de cămin este plină de bună dispoziție, plină de distracție. Eu, ca prodecan al facultății, încerc să asigur un mediu propice studenților noștri din toate punctele de vedere. Căminul facultății se află în campus, la o distanță extrem de mică față de sediul facultății și față de celelalte corpuri de clădire ale Politehnicii, acolo unde veți desfășura orele. Taxa lunară este una, din punctul meu de vedere, modică față de valoarea unei chirii în București. Deci, răspunsul meu este, cred că un loc la cămin este o soluție excelentă pentru aceia dintre voi care nu își permit alte soluții în București. Dragilor, cam atât. Aș putea să continui încă o jumătate de oră cu răspunsul la întrebările voastre. Promit să vă răspund personal fiecăruia în parte în minutele următoare. De asemenea, dacă voi mai aveți alte întrebări, le așteptăm aici, în chatul întâlnirii noastre, le așteptăm prin celelalte mijloace de contact pe care vi le-am prezentat, pe mail, pe telefon, în grupul Admitere 2021 al Facultății de Inginerie a Sistemelor Biotehnice. Aștept să ne urmăriți pe paginile de Facebook și pe profilul facultății.
acolo unde deseori postăm și lucruri din viața studenților, din viața facultății. De ce? Pentru că tocmai asta vrem să arătăm, că ingineria sistemelor biotehnice este mai mult decât o facultate. Este un loc în care studenții se bucură de ani de studenție, în care învață, dar se și dezvoltă personal, în care își au locul sărbătorile, competițiile sportive, hobby-urile pe care unii dintre ei continuă să și le desfășoare, da? Deci, facultatea noastră este, așa cum îmi place mie să spun, o familie, iar în cadrul unei familii, activitățile sunt diverse. În final, eu vă mulțumesc încă o dată pentru că ați participat la întâlnirea de astăzi. Vă invităm cu mare drag să urmăriți și celelalte webinare pe care le-am pregătit pentru voi, webinare gratuite. Vă așteptăm să dezlușim tainele admiterii 2021 într-un webinar dedicat și de asemenea vă așteptăm într-o prezentare mai detaliată a fiecărei specializări a facultății noastre, pentru că sunt sigur, sunt persoane printre voi care își doresc să știe mai mult despre noi. O zi frumoasă tuturor și sper să ne reauzim și să ne revedem curând. La revedere!